pare să fie, decât numai vitrenie. Tu ar trebui să știi mai bine decât noi și oricine locului în ziua aceea. O, tu, cerescule părinte, ascultă amele cuvinte. Mintea lui o luminează ca în Mesia să creadă. Dacă acesta nu primește, un fulger slobozește, para focului să-l ardă ca în Mesia să creadă. Haideți, fraților, să ne grăbim și după stea să pornim. Iată, ni se arată strălucirea e curată. Și unde se va opri ea, acolo va fi Mesia. O, Doamne, Împărate Sfinte, te rugăm acum fierbinte, primește ale noastre daruri și întrare tale harul. Eu, Melchior, mă numesc și Aurii dăruiesc. Eu, Baltazar, mă numesc și Smirnă-i dăruiesc. Iar eu mă numesc Gaspar și Smirnă-ți asculta. Ascultați ce vă spun eu, că-s trimis de Dumnezeu. Nu vă întoarceți prin cetate, ci plecați prin altă parte, că Irod gândă s-a pus, ca să-l taie pe Iisus. O, Iroade, împărate, m-am însoțiat din cetate, despre care îmi pot spune că umblă cu înșelăciune. Dar acum ce vei face dacă Iisus nu face? Atunci mă voi mânia și poruncă mare voi dați și toți pruncii voi tăia, de la 2 ani în jos ca să moară și în Hristos. Tăiere, groaznică tăiere. O, Irod, mai bine ascultă, să nu faci tăiere cu mine. Mai bine toată lumea să plângă decât domnia mea să se stingă. O, Irode, tiran mare, gândul tău seamă nu are. De ce vrei tu să te pui contra voii Domnului? Căci oricâți prunci vei tăia, de Mesia nu vei da. Tatăl cel din cerul sus îl păzește pe Iisus. Nașterea lui o vestim și pe Domnul preamărim. Ascultați ce vă spun eu. Acest praznic luminat, cu ce drag l-am așteptat, vă urăm ca să vă fie sfânt prilej de bucurie. La mulți ani să aveți folos de nașterea lui Hristos. Hai, dale!